Vă urez la mulți ani fericiți pentru Ziua României și Sfântul Nicolae. Episodul de astăzi va fi despre compania Enron, care era în anii 2000 printre cele mai mari corporații din America, în primele 7. În urma colapsului Enron s-au evaporat peste 65 de miliarde din valoarea de piață. S-a încercat dereglementarea în piața energetică din SUA și compania Enron a păgubit grav angajații și investitorii. Enron este o poveste a slăbiciunii umane, a orgoliului și lăcomiei. Dar hai mai întâi să vedem ce se întâmplă în prezent. Sunt Cătălin Iamandi și voi face o scurtă analiză valabilă pe 6 decembrie 2023, înaintea deschiderii pieței de capital din SUA. Săptămâna aceasta putem vedea în calendarul economic câteva evenimente importante. Așa arată toate companiile listate pe piața SUA, sunt grupate pe sectoarele de activitate. Mărimea reprezintă capitalizarea companiei. Ieri majoritatea au avut ușoare scăderi. Sentimentul pieței este bearish în proporție de 58%. Poziționarea piețelor financiare, raportate la media pe 200 de zile, este deasupra mediei 56,7% și sub medie 43,3%. Indicele VIX la 9 zile nu anticipează evenimente negative pe următoarea săptămână, fiind la un nivel scăzut. Indexul Fear and Greed este la 67, o valoare ce indică lăcomie. Rata dobânzilor de politică monetară rămâne în SUA 5,5%, în zona euro 4,5% și în România 7%. Concluzia analizei este că, deși majoritatea companiilor se află în teritoriu pozitiv, ne aflăm într-un regim de restrângere a masei monetare prin stagnare ale dobânzilor la niveluri destul de ridicate și retrageri de capital de către Banca Centrală a SUA, adică quantitative tightening. Enron Corporation a fost o companie americană de energie care a fost considerată odată una dintre cele mai inovatoare și de succes din țară. Cu toate acestea, în 2001 s-a dezvăluit că Enron a fost implicată în fraudă contabilă masivă, iar compania a intrat în faliment. Conducerea companiei credea că următorul lor pariu le va acoperi ultimul dezastru și nu puteau admite că au greșit. Scandalul Enron a fost unul dintre cele mai mari scandaluri corporative din istorie. A dus la schimbări semnificative în guvernanța corporativă și reglementare. Enron a fost fondată în 1985 prin fuziunea a două companii de gaze naturale, Houston Natural Gas și Internorth, de fondatorul Kenneth Lay. Enron a devenit una dintre cele mai mari companii de tranzacționare a energiei din lume. A fost lăudată pentru modelul său de afaceri inovator, fiind favorita analiștilor chiar și în momentul în care începea să se destrame în 2001. Modelul de afaceri al Enron se baza pe tranzacționarea cu energie pe piețele spot și futures. Compania a fost una dintre primele companii care au folosit tehnologie computerizată pentru a tranzacționa energie pe scară largă. Acest lucru i-a permis să profite de diferențele de prețuri dintre diferitele piețe și să obțină profituri mari. La începutul anilor 2000, starea financiară a Enron a început să se deterioreze. Compania era puternic investită în tranzacționarea cu derivate și aceste investiții erau riscante. În plus, Enron a fost implicată într-o serie de practici comerciale îndoielnice, cum ar fi manipularea piețelor. Pentru a-și ascunde pierderile tot mai mari, Jeffrey Skilling, care era CFO, l-a angajat pe Andy Festo în poziția de CFO. Compania a folosit entități complexe în afara bilanțului contabil pentru a ascunde miliarde de dolari de datorii și a inflaționat profiturile folosind venituri fictive. În 2001, frauda financiară a Enron a ieșit la iveală. Compania a fost acuzată de o serie de infracțiuni, inclusiv fraudă contabilă, manipulare a piețelor și tranzacționare cu părțile direct implicate.
În urma dezvăluirilor, prețul acțiunilor Enron a scăzut vertiginos. Compania a intrat în faliment mai târziu în acel an, iar mii de angajați au pierdut locurile de muncă și pensiile. Scandalul a dus de asemenea la o serie de reforme în guvernanța corporativă și reglementare. Legea Sarbanes-Oxley din 2002 a fost adoptată tocmai pentru a încerca să prevină viitoare scandaluri corporative. Consiliul pentru Standarde Contabile și Financiare a emis noi standarde contabile care au fost concepute pentru a face mai dificil pentru companii să-și ascundă pierderile pe viitor. Scandalul Enron este o poveste care ne avertizează despre pericolele lăcomiei corporative și corupției. Este o reamintire că corporațiile trebuie să fie trase la răspundere pentru acțiunile lor și că investitorii trebuie să fie vigilenți pentru a-și proteja interesele. Există un film, Enron, The Smartest Guy in the Room, pe care vă invit să îl vedeți. Aștept cu interes comentariile voastre. Ce părere aveți despre scandalul Enron? Voi continua să postez relatări pentru playlistul de finanțe pe care vă invit să le vedeți dacă doriți să performați în acest domeniu. Ca de obicei, mulțumesc membrilor care s-au abonat. Apăsați butonul de like dacă ați aflat măcar o informație relevantă și trimiteți acest videoclip persoanelor care ar putea fi interesate de creștere personală și financiară. Activați clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Mulțumesc frumos că ați rămas până la finalul videoclipului și vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja. Ne vedem în următorul episod. O zi plăcută!